Pe 24 februarie se împlinesc 2 ani de război în țara vecină. 2 ani în care zilnic, în Ucraina, chiar lângă noi, sunt bombardate spitale, grădinițe, magazine, blocuri de locuit, biserici. 2 ani de teroare. Dar marcăm și 2 ani de rezistență. 2 ani de când țările lumii libere, în frunte cu statele Uniunii Europene, s-au unit pentru a ajuta Ucraina. Sunt 2 ani de când Ucraina stă dreaptă și demnă. 2 ani în care eroismul și curajul ucrainenilor, militari și civili, apără libertatea întregului continent european și pacea în țara noastră. Sunt 2 ani în care am înțeles pe viu importanța păcii și a libertății, în care Moldova și-a arătat sieși și lumii întregi că alege viața și că va sări mereu în ajutor pentru cei aflați la nevoie. Moldovenii vor să trăiască în bună înțelegere și noi vom face tot ce ne stă în puteri ca în țara noastră să fie pace. Slava Ucrainii!